am regăsit la un nou episod în Planet Craft, aici împreună cu Ovi. Bună! Și o să începem... și ne-am ales niște caractere noi. Da, ne-am ales să ni le alegem în episodul ăsta. Asta e ce frumos. Și dacă vreți să vi luați și voi, îl găsiți la monstru. Și E primul. Și celălalt e la minge, cel care mi l-am ales eu. Și nu? Dați la minge, spor, dați. Da, spor și dați și îl găsiți. Și ăsta e. Și dacă vreți, dați 1500 pentru dacă le vreți pe toate. Hai să începem. Aici alegem? Da. Ne alegem. Lasă acolo unde... Sau... Nu. Hai undeva pe Unde... apă. Da, eu sunt pe apă, uite. Scrie acolo 3-0. Stai. Hai de aici. Unde? Acolo? Nu, stai. Gata. Stai. 6 7 2 puncte. Stai. 2 puncte, 3, 4, 1. 3, 4, 1. Gata. Start. Mi-a arătat altceva. Mi-a arătat Mi s-a încărcat. Și eu i-am arătat ce Siglial în mașină pentru un efect răcoritor intens. Uite! Mă văd pe caracterul Carlos. Carlos din... Nimic Time Rush. Da. Mă dă cu lavă în mână și... Alex... Stai să vedem. Îl lăsăm pe ăsta. E fain. Cu boxele alea. Ești la ăla? Da. Stai, Alex, că văd. Eu mă uitam pe artă, da. Uite, te văd. Alex, tu nu ți-a ales caracterul celălalt? Nu. Mi l-am ales pe ăsta. E da, eu mi-am ales pe celălalt. Ce faci, Alex? Unde ne facem barca? Sau ne facem barcă? Hai Sau să casă? trecem... Hai să găsim o zonă să ne facem o casă. Uite, Alex, ce-i asta? Asta? Da, aia. E un fel de... nu știu... Bombă. Bombă! Uite, am găsit zona. Uite, am găsit casă. Oh, nu, stai tu. Aoleu, cât de panică. Uite, am găsit aici, am găsit mânice, de trebuie. Facem o casă din asta în peșteră, vrei? Da. Păi nu avem de altundeva. Sau hai să ne alegem altă mapă. Hai că știu eu unde. Mapă. Map. Da, e prins aici. Hai pe Gata, mi s-a oprit, nu vrea. Nu, am scos abutul cu aia. Cu zona aia verde liberă. Era o zonă liberă. Stai. Lasă-l acolo, tu la ce număr ești? Uite. Da, hai, nu, hai jos de tot, ca să nu mai... Stai. Aici. Ia, poți să mă să văd și orașul nou.
am pus-o. Da, 1,37. Reclamele astea mă enervează. Intră și nu pe mapă, pe acasă. Doi, nu. Doi. Stai, minus, trebuia minus. Minus. Aici. Minus. Stai. Bravo. Intră jos de tot. O să dăm un pic pe pauză. Din profesor privesc lumea în mod diferit. Ce se întâmplă? Poate nu realiza. Kobe. Da. O coca. Mamă, uite un castel. Mamă, ce șmecherii casa asta! Putem să ne luăm nou. Uite. Da, dar ales și de palatul ăla acolo. Palat, îmi iau eu palat.